Deci, aici se înțeleg că ieșirea 8, da, uite 8 scrie acolo mare. Și la următoarea e 8 bis. Și la 8 bis trebuie să ieșim noi. M-am luat căldurile deja, sunt 11 grade afară. A fost amuzant că ieri erau 22 și azi dimineața când am plecat iar la drum. Prendi l'uscita 8 bis in direzione Granarolo dell'Emilia, poi gira a destra. Non è nimic Tra interzis, 200 metri gira a destra, Viale Europa. Ok. Gira a Zi. destra. Erau minus 3 grade când am plecat eu la drum ea. Azi dimineața la 5. Eram meșne, mă. Cum pasă diferi treburile astea, știi? Polonia! Wow! Ok, hai vine începem aici, un stop, ha? A venit cineva, ha? Nu vine nimeni, nici nu te uiți la el, fugi! Nu mă încurcă aiurea. Ioi. Gia. Și am plecat ca Speedy Gonzales, m-am lansat. Tot le-am lansat greu, mă, face stânga de aia, s-o lansat greu, am înțeles. Totul e calculat. Am vesta pe spate, așa mă, mi-e frig, la oameni, mi-e cald. Și pe urmă sper să stau în rampă, leacă. Uite, dacă făceam un sfert de oră undeva. Am trecut prin cam, dar am zis eu, știu. Dacă au lizii de alea manuale, atunci posibil să dureze o leacă. Să fac o pauză și eu ca tot omul. Că nu prea am să Tra opresc pe aici. 300 metri supera la rotonda e prendi la seconda uscita, Viale Tito Carnacini. Și intrăm aici în Bologna. Oh, Dita, nu are voie mașina de Euro 3. Băi, nu? Ce chestii. Prendi l'uscita, Viale Tito Carnacini. Bine că am așa o lac de timp ca să mă grăbesc, că era ca să mă încurc. E foarte bine așa. Vedem ceva interzis, bam, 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 bam. Nu. Niciun prieten, niciun biciclist. Bun. Continuăm atunci. Tra 300 metri vai a sinistra alla rotonda e prendi la quarta uscita, Via del Commercio Associato. Da, asta e strada unei firme. Că aici am stânga, ți vede acolo mari. Așa, am și spațiu. Bun, atunci dacă e ceva, vin aici, fac pauză, mă. Perfect, domnul meu, perfect. Deci Via del Commercio Associato. Uite, hotelul. Aha, uite și copacii ăștia, blană. Dar nu erau deloc, mă. Dar nu erau deloc pe aici. Chiar îmi place cum e pe aici, frumușel așa. Atenție la pietoni acum, îți dai seama? Și că este ce, mă? Ia să vedem. Mori pe aici. Imediat la următoare, vedem la următoare. Metri, gira a destra, poi arriva a destinazione e alla tua sinistra. Și cred că pe aici, da, mă, uite, bariera și dreapta. Da, pe aici, bă, urmă. Gira a destra, poi arriva a destinazione e alla tua sinistra. Dacă mi se spusese că e... Uite, mă, relea mare și clar, scrie relea, domn. Aici e doar un tir, dar n-am treaba aceea la băieții din față, am treaba în spate. Arriva a destinazione e alla tua sinistra. Da, domnul șef, am înțeles ideea. Ok, domnule, așa facem, băi, da? Nu, mă așteptam să fim cu stela pe aici, mă, e chiar foarte bine. E foarte, foarte bine pentru camioane pe aici, ești nebun. Ia să fie că acolo ne-am încărcat ieri astea, știi? Dar nu ai nicio treabă, domnule. Nu ai nicio treabă. E chiar foarte tare. Băieți, hai ca să vorbesc mai întâi cu tata și să vorbesc cu băieții aici și după aia revenim. Ca să închid eu asta repede, nici, mă. Taci, mă, o oră, mă. Unde e asta, mă, e centura. Băieți, am descărcat, gata.
Plecam la 2. Am nimers o oră jumate. Bine, mă gândesc că o să nimerez fix când se iei în pauza de masă. Dar bine, asta nu e o problemă, că putem sta pe acolo, în film. Problema e alta acum. Că am filmat cât am venit aici și când am ajuns și am zis că opresc camera, mi s-a blocat efectiv camera, nu știu ce Dumnezeu, și la freeze. Acum, să văd, m-am uitat eu pe asta și am zis că enable to view la videoclipul ăsta respectiv, care vă zic eu acum. Acum, să văd dacă... Tra 90 metri, gira a sinistra, vede il commercio associato. Să vedem dacă își revine sau nu știu care e șmecheria. Am crezut că s-o încins sau ceva, știi, și l-am băgat alea, că să răcească liniștit, prostii de astea. Tieni la sinistra, poi tieni la sinistra. Nu ură faci ăla. Acolo, aici, aici drept, pardon, era gol. Deci am băgat frumos la rampă, m-am învârtit pe acolo. Am găsit până la urmă cineva să vorbesc și mi-a spus că simplu, pur și simplu nu, zic bine, îți dai seama. Și... ce șmecherie ăla, merțanul ăla. Vezi, nu? Nice. Drăguț, drăguț. Așa. Și... Stai, sinistra ca sinistra, da? Așa. Tieni la sinistra, poi tieni la sinistra. Bă, nu spune chiar mi s-a blocat camera, deci chiar mi s-a blocat camera, mă cac camera și o arunc pe geam. Nu s-a blocat, bun. O arunc pe geam, voi sunteți nebuni. Și mai s-o măzit înăuntru, am descărcat frumos, pac. Pauza, na, am avut 15 până la urmă, s-a pus 15. Din păcate, că trebuia să intre altul în locul meu, am zis bine, hai. Am mai stat jumătate de oră și acum, na, suntem pe tangențiale și după aia să urcăm pe autostradă și avem un lac din mers și după aia, na, setăm pilotul, că avem pilot automat, nu ne mai forțăm mai iurea, 85, nu ne grăbim, suntem chill. Așa. Și mergem la cealaltă descărcare. După ce descărcăm acolo, am doi paleți unul peste altul și o pinți. Nici acum nu iau camera, da, cred că dacă pot intra în rampă, iau eu camera cu mine să vă arăt. Bă, am lapsus, bă, și acum am lapsus, what the fuck, man? Dumnezeu cheamă, nu se... bă. Ladă-mă, lăzi, mă, în sfârșit, aleluia, lăzi niște lăzi mari, mă, dar ăștia zic pinți. Acum, păi eu zicem pisitor și nu știu eu, poate spune prost, dar, na, mă rog. În fine. Și deci doi paleți unul peste altul și 8 rânduri de astea de pinți. N-ar fi cine știe ce filozofie. Descărcat, știi? Dar problema că nimeni când ies la pauza de masă. Și... nu înțeleg ce are camera asta, în fine. Când e pauza de masă și pe urmă, na, la 3:30 am văzut că vine înapoi, mă descarcă repede, na, adică nu cred că ar dura prea mult, dar în fine. Numai că să văd acum când ajung, dacă nu e nimeni, perfect, mă bag de rampă frumos, aștept. Când am venit, am deschis ușile, na, băieți. Luați-vă tăceia vostru, nu mă interesează. Și ceau, les baule, știi? Și pe urmă, viteză maximă la Verona și sănătate, pauzică, o leguțică. Până sâmbătă. Și sâmbătă iar plecăm înapoi de unde am venit. Deci nu vă mai lungesc. Nu mă mai lungesc aiurea pentru că și așa o să tai la montaj. În fine, nu contează asta. Bun. Ne vedem la cealaltă descărcări. Ne vedem care e treaba pe acolo când ajungem. V-am țucat. Ceau. Tra 500 metri, tieni la sinistra, poi tieni la destra. Și mergem acum așa la a doua descărcare, numai că băieții îs plecați. Da, așteptăm noi. Dă-i! Hai să-i pută toba! Tieni la sinistra. Adică tot înainte. Ok. Litoralul nostru de ce nu vrea să meargă, domnule? Procedere lungo SS 726 via Ugo Lama Alfa in direzione Rimini per 9 km. Pare să fie, dar el merge la limită, mă, de-aia nu merge, sau... Cum mă, bă, că 70 la oră și limită? Facem, așa rămâne. Mamă, ce ciudată a fost schimbarea asta de lumină, vai, eu... Da,
gustul ăla cu tunelul ăsta. E drept. Nu-i prea lat, de fapt. Nu-i bine, de fapt. Hai, Leu, iar vorbesc prostii la somn, la oboseală. Nu e asta. Ar trebui să-mi pun o bandă de aia, cum se cheamă, zi. Un elastic la încheietură și când vorbesc prostii să trag de ea, știi? Are nicio treabă, nicio logică, nu. What the fuck, nu. Bun, aceea cine dă prioritate, acum văd eu ăștia. Păi da. Păi să-mi dea. Dacă aici e singuratoriu, măi. Așa, și am zis tot la fel înainte. Păi, aha, vine... Vai a sinistra la rotonda e prendi la terza uscita. Uite, îmi dă obligatoriu înainte și așa, de ce? Da, de ce? Uite, că acolo a interzis camioane. Acolo este interzis camioane chiar. Excepția nu știu cui. Că dacă merg înainte, ce se întâmplă? Că, na, acolo e interzis camioane, nu-i prea bine. Ce-mi zici? A făcut bine sau nu a făcut bine? Sau el mă... închis oare, mă? Posibil să fie închis, mă. Posibil... Dar eu știu ce să zic. Să nu fi fost acolo cu excepția... Ăștia, cum Dumnezeu să chema, zic, că am uitat. E nevalul. Cum Dumnezeu să zice, mă, că am uitat. Că mi-aș banii. Că am uitat. Că mi-a spus prostia asta de GPS de la Google, că... e de asta, zi. Da, uite că mi-a arată 300 ceva. metri, gira a sinistra, via de Gasperi. Îngusteală-i... Hai să-ți bagi... Nu mi-a că târșă și drept. Nu că târșă să mă bag pe acolo, frate. Am mă lăsat și pe mine... Unul vreau să mă las. Bă, frate, mă las unul, mă. Uite-mă că mă las asta. Aha. Acum mi-am făcut o manevră aceea. Ia, ce aici? Da, ia să... Dacă bag. Da. Ei, bagă imediat. Mă opresc imediat și să mă uit eu repede pe telefon. Bine, hai. Vorbim, ciao, papà. Tra 300 metri, gira intorno alla rotonda e prendi la quarta uscita, SS9, via Emilia. Ia să vedem, mă. Ce nu mă ducea... Taci o oră. Ce nu mă ducea pe acolo, mă. Gira intorno alla rotonda e prendi la quarta uscita. Hai, mă gândesc acum să nu fi fost acolo, că zici în sensul că excepția la băietane care transportă, mă înțelegi? Că spro și nu mai țin minte cum se cheamă, băga mea, am lapsus. Acolo cred că e în fundătură, că altfel mă băga pe aici, mă gândesc eu. Deci e zona industrială. Am și eu prost m-am băgat aici o leacă. Scura, măi, de prost sunt câteodată. Ba nu, mă, e banda de stânga și de dreapta, ce prost sunt eu. Ia ușor, așa, bun. Ia dă-mi o leacă, frate. Și nu pe aici. Pe ce stradă, nu se cheamă stradă, frate. Se merg de stradă, hai că e roșu măcar, pe videocaze. Vă mișcați? Frate astea? Premușita, Rufio. Stânga, deci acolo pe unde duceam e interzis. Ne arăta indicatorul de interzis, înseamnă. Da. Bine, ha. Ciao, papà. Așa. Bun. Tra 200 metri, supera la rotonda e prendi la terza uscita, via del lavoro. Nimica de interzis. Nice. Da, uite că văd că și indicatorul pentru camioane. Mă bag și eu pe aici, na. Ok. Controlul de velocită.
Lasă să fie Dumnezeu, mă, mic cap. Mă, e pe micul de asta. Bun. 1 euro, ni. Magazine peste magazine, ok. Dar nașpa că trebuie să stau la 3:30, cât e ceasul? 1, fără. Poate mă prima pe aici de nebun, dar am riscant. Mă gândesc, poate există 1-2 care mănâncă repede și zice, bă, hai să fac eu nas. Știi? Mă gândesc, poate. Aici, la dreapta, n-am treabă. Tra 200 metri, supera la rotonda e prendi la seconda uscita. A doua, da. SP62, via del lavoro. Dacă aș face așa la prima, ar fi interzis pentru mine. Ok, adică înainte. Bun. Supera la rotonda e prendi la seconda uscita. Îmi place ce aici a construit, bravo. Bun, tată. Așa. Bulgaria, what the fuck? Area productivă, ok. Așa, dacă nu văd eu bine pe GPS, aia din dreapta pe acolo ar trebui să fie calea ferată la cum... Bine, am văzut, parcă am pus acum un... de asta. Opa, velocitate. Nu mă iei tu astăzi? Na, stai cu minte, domnul meu. Ok, bun. Vine pe aceleși. Bun. Bine că m-am uitat alea pe asta, pe Google Maps repede, la semafor și am văzut și pe băietul așa că intrase pe aici. Nu intram eu, altfel ești nebun. Mi-a Târșuleanu. Haide, dragă domnișoară, vă rog frumos, avansați. Ce mai întreabă? Ok, astea sunt destul de ridicate. Mă gândeam să nu fii Dumnezeu, bun, da, s-a lăsat așa găs pe aici, din nebun, da, trebuie. Dar bine, hai că mai am și ajung. Haide, bun, e bine. Bine, manea. Ai. Am aflat ce s-a auzit ciudat. S-a auzit camera, cum s-a terminat bateria. Asta s-a auzit. Mă are capul, băi, mă are capul. Bine, mă are capul. Am descărcat o leacă cia și pe aia la început. Da, bine că n-am filmat căcat. Asta e, de acum nici nu mai fie altă dată să vin aici. Bine că am dat de români și s-a rezolvat ușor treaba. Cam așa. Da, am o datorie la voi că s-a închis camera. Fix când în asta. Acolo pe aici. Cred că pe acolo veneam dacă făceam acolo stânga, mai înainte. Spune că pe acolo mergem. Ioi, ce zi plină a fost astăzi. Nu mai vreau, nu mai întrebi, gata. Să mă paci. Autovelox fisso. Așa. Și aici în stânga. Pe acolo intrarea, vine sensul la giratoriu și faci dreapta și pe lângă căcatul ăsta aici. Te rupe o leacă ce drept, da? N-a fost bine. Pe ei s-a oprit, nu mai știu prin s-a oprit. S-a oprit el pe undeva pe aici. Bateria vieții, na. Nu știu, frate, n-am înțeles de la asta deloc, era... Nu pot să înțeleg toată, da? Bine că... Haide, oameni, calme măcar. Măcar atâta. Da, am trecut pe aici, da, am trecut pe aici. Că spune, am trecut pe podul ăsta, dar m-a speriat deja. Chiar trecusem. Frumușel și pe aici, orașul ăsta, nu zic, nu? Zone di controllo della velocità. Dacă s-ar da asta, dar nu încăp ei, nu forțez nota că nu încăp. Deci chiar nu încăp aici. Că mi-aș ceva eu în drumurile voastre. Iar mă enervez, mă. Hai că mai vine un tir. Hai, venit și blocăm tot aici.
Trebuie să-i pentru înainte, să se pentru la stânga. Ce prostii! Parcă nu putea să dea pentru înainte și dreapta și stânga. Nu putea, da, trebuia de cel pardon, corect. Da, are sens, problema. Bun. Unde bași tu, mielule? La seconda uscita. Tu ce faci? Oh, semnal! Nice! Nu mai văd nimica. Fugi! Fugi! Liu! Ce faci, măi, frate meu? Băi, frate! Acum s-am gândit, iar să facă. Acum s-am gândit. Ce-o zis? Bă, vine ăsta? Faceți o treabă de asta. Faceți o treabă de asta. Bă, ați preocupă, că am făcut cu mâna acum. Na. Sunt respectuos. Suntem respectuoși aici. Ce scrie acolo? Articolii tehnici. Ce nu scrie în chineza aia? Care ne vorbea asta acum. Might just get here with Dorico. Everyone home for the summer, so let's not do nothing illegal. I gon' make 50 million and I give some millions to my people. They gon' go Tony Montana and cop them some Shaq at the free throws, but they're from the wave, fam.